Salutare tuturor și noi am revenit astăzi cu partea a doua și cu Sărușca care dansează peste tot. Da, dar tot asta nu facem shoot și facem videoclip. Păi s-a făcut și videoclip. Ah, ok. Dansez. Abia aștept să vedeți ce va fi în partea a doua. Dar să nu ziceți că vocea mea e urâtă sau ceva. Eu cred că plec de lângă polițista asta. Ei! Hai să începem. Ok. Ciudat. Uite-te la cameră. Măcar să, cum să zic, să fac niște lucruri aici. Și na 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 na. O casă frumoasă aici. O să mă duc o leacă aici, că eu văd că e o rampă. Și Să-mi pun masca și să-mi scot genele. Ok. Știu că arăt rău, dar hai să răpim acel copil. Ok, să merg spre copil. Să-mi iau pistolul. Acum... bună, frumoasă! Bună? Ce cauți în casa mea? Nu știam, credeam că e o casă așa abandonată și voiam să stau, că nu mai puteam. Mă dureau picioarele. Iena, cred că trebuie să mă duc la mama mea. Nu, serios acum, nu. Ok. Care e camera mea atunci? A doua de pe etajul acesta. Ok, hai să mergem să vedem. Camera. Hai să intrăm. Wow, ce frumoasă e! O ador! Oh, dacă vrei poți să te muți la mine. Dar totuși, cred că trebuie să stau la mama mea, că deja mi-e dor de ea. Îmi pare rău, ai decis. Noapte bună. Sunt cui. Noapte bună. Oricum, cred că o să fie, cum să zic, și asta o mamă destul de bună. Stai să mă schimb în pijamale. Să mă duc la somn. Să merg la ea în cameră, să-mi iau din pat. Ok, să o duc. M-am blocat. Merg pe jos cu mașina, nu mai găsesc. Hai că e în garaj, dar n-am chef. Ok. De? Așteaptă când ajungem. Nu și. Să o duc în locul ăla secret unde merge cu și banca. Ok. Dar nu știu a cui copilul e super curioasă. Vreau să văd cât de terorizată va fi mama petiției. Să deschidem aici poarta. Și după aia să apăsăm click dreapta pe bec. Așa. Și? Bună frumoasă! Și? Trezește-te! Ce? Bine, ți-am adus ceva de papa. Unde sunt? Ți-am adus ceva de papa și un suc. Sper că-ți place fac din menerul tău ăsta. Să ți-l dau.
Ok, dar nu mai mi este foame, dar nici sete. Vrei să mănânci? Dacă nu asta se întâmplă cu tine. Ok. Bun. Ia să mă mai uit pe camere. Hai să mai vedem. Oare ce o să se mai întâmple? Oare ce o să se întâmple, colegă? Nu știu. Sper să prindem fata care a jefuit banca până la urmă. Da. Aoleu, hai să facem. Cred că o să plec de aici. Hai să văd pe unde plec. Uite aici un buton, stai să-l apăs. Și văd că am funcționat. Acum oare pe unde merg? Oare merg pe aici? Nu cred că o să merg pe acolo. Ia. Da, văd că pe aici. Mă duc până atunci la mama mea, că știu unde lucrează. Acum eu cum este aici, oare? Oare bat în ăsta? Văd că a funcționat. Acum hai să mergem la poliție. Ție? Hai să merg la poliție. Mama! Dragă! Ce s-a întâmplat? Bună, micuță, cum te cheamă? Este fiica mea, asta ele, că pe ea o cheamă Eliza. E foarte frumoasă, să știi. Da, nu știu, adică a lipsit o noapte întreagă, mi-a fost dor de ea să o iau. Acum mă duc. Oh my God, poate ciudat, poate e vorba despre femeia aia care poate jefui și banca sau bărbat. Dragă, ce este? De ce ești așa de, cum să zic, uimită sau ți-e frică? De ce? Nu, dar parcă eram și eu pe lângă. Păi o fată, nu știu, dar m-a luat acasă la ea, eu m-am pus să dorm și m-am, cum să zic, și m-am dus, cum să zic, stai că nu știu cum să zic. Da, mi-am amintit. M-a dus într-un loc secret, dar am evadat de acolo. Vreau să stau tot timpul cu tine, mama, că mi-e frică. Și Cum a putut să fac asta? A evadat. Drăguț, îmi pare așa rău de tine. Trebuie să descoperim cine te-a răpit. Îmi pare așa rău. este ok, dar o să stau cu mama de acum. Super, bravo ție. Nu trebuie să asculti de străini. Stai eu de acolo. Cine este fata de acolo? Habar n-am. Semănați ca ea, semănați. Nu. Este sora mea geamănă. Cred că ea, pentru că așa arăta ea, adică este doamna pe care m-a primit acasă și m-a răpit. Poate m-a răpit. Deci m-a luat acasă un străin. Și semănam și era ca ea. De mama ta, eu nu mă bag la ea. Știu că este o fată foarte periculoasă de când eram eu copil. Ok. Da, foarte ciudat. Deci noi acum încă investigăm să o căutăm așa, dar totul o să fie ok, dragă. Deci o să stai cu mine să nu te mai răpească nimeni. Așa. De ce aveți fața aia, colega? Sincer, ce fac? Păi,
De parcă vreți să faceți ceva. Nu știu exact cine ai. Deci merg să-i pun cătușile din asta, am zis că vii de oră. Normal. Deci, uite, le-am chiar la mea. Ok, ciudat. Fetița mea s-a dus să ia ceva, că a uitat ceva aici ieri la poliție. Mă duc să văd ce face. M-am schimbat, mă duc la mama. Mama unde este? Sunt aici, adică n-am plecat de aici. Cred că ți s-a părut că am dispărut. Deci, da. Deci, haide să mergem, dragă, pentru că eu am tura de noapte. Și haide să mergem, pentru că, da, o să te duc la bunica ta. Și hai să mergi. Da, cred că o să mergem pe jos mai bine. Că, na. Ok, să mergem la bunica. Bună, sora, ce cauți aici? Mă rog, mama, știi că a murit acum 5 ani, nu? Da. Poți să o las pe, cum să zic, pe fiica mea, pentru că a răpit-o cineva aseară și mi-e frică. Oh my god, sărăcuța, trebuie să vină cu mine. Hai, frumușică, intră. Acum vin. Frumoasă. Sunt cu ușa. Acum hai în camera asta mică secretă. Intră în ea, să vezi cât de drăguță îi. Care? Camera asta mică secretă. În caz că vine cineva și bate la ușă, tu o să te ascunzi rapid aici. Ok. Căci poate este fata care te-a răpit sau bărbatul, în bine. Era o fată. Oh. Acum trebuie să poți să te joci pe tabletă și când se întunecă direct în pat. Nici o vorbă. Ok. Pe lângă. Și eu sunt de la țară, nu pot să vorbesc ca cei de la oraș, mă rog. Ai ciudat. Înțelegi, drăguțul? Da. Ei, frumoasă, frumoasă. Da, Unde ești frumoasă? Vino în camera la mine. Ok, eu sunt deja în cam. Sau, nu? În camera la mine. Dormim amândouă. Ok. Mă rog, hai. E și o scurtătură pe aici. Pe unde? Uite pe aici. Intri în camera asta, e baia și așa. Tot așa. Cred că asta este, nu? Corect. Și aici avem baia. Deci noapte bună s-a întunecat. Închidem draperiile. Bună. Ok, lăsăm. Să mă bag la somn. Drăguță, o să vină prietena mea, eu o să stau cu ea în living. Ok, noapte bună. Noapte bună, vin la 1 noaptea. Ok. Să închid toate băicurile de sus. Eu aud ceva. Să mă duc. Da, foarte frumos. Nu vine să cred. Jos. Uite. Adică pot să-mi spui că sora ta este polițistă și a mea, dar că pe ascuns face chestii foarte rele, dar nu pot să le zic. Oh, bă, frumoasă, ești atât de frumoasă. Oh Tu my ești God, tu ești infractoarea care este de la poliție. Nu.
Poftim? Despre ce vorbește? Eu nu știu. Știu, tu ai fost cea care m-ai răpit. Țin minte. Atunci, câți ani am? Stai să mă gândesc, pentru că nu te-am întrebat niciodată. Pentru că, dar știu că ești tu, pentru că ai vocea ca fata ea care m-a răpit, adică tu, și arăta ca tine, adică tu. Dacă nu știi, o să-ți arăt secretul meu și o să îți demonstrez că niciodată n-aș face asta. Ia. Au. Eu mai bine nu merg după ea. Stau aici și gata. Și Ok, să-mi scot lentilele și să mi le pun pe cele adevărate. Și să-mi scot vopseaua. Hai că glumesc, asta nu-i vopsea. Dar că, da, m-am vopsit. Ok, să mi-l prind coc. Bine, așa arăt eu cu adevărat. chiar tu nu ești, înseamnă că sora ta, pentru că semăn foarte mult cu ea și mi-e frică. Stai un pic. Eu am două fete care îs gemene. Una e detectiv și una niciodată nu mi-a zis și nici nu o să-mi zică. O să o sun și o să-mi spui dacă este vocea ei sau nu. Bine. Să o dau pe speaker. Alo, ce vrei, mamă? Da, ea este. Să știi că acum câteva zile am răpit un copil, dar că nu mi-a mers. Colega era fiica colegii mele, nu știam. Eram super nervoasă când am aflat. Parcă... și acum cealaltă fiică va fi la pușcărie, fiindcă deja am arestat-o. Tu nu te gândești la ce mă gândesc și eu. Poftim? De când ai făcut asta? Și cât timp ți-a durat, mă rog? Eu am fost cea răpită. O singură zi și aud vocea copilului colegei. Abia aștept să o răpesc. Și da, mâine o să merg la muncă și o să distrug. Mama ei nu o să o mai vadă niciodată. Niciodată, adică niciodată. Știi ce înseamnă? Drăguțo, uite, mătușa ta o să-ți sune mama. Acum! Ok. Și? Alo, sora ta. Da, ce este? Am descoperit cine ți-a răpit fiica. Chiar mama persoanei a descoperit. Și cine este? Colega ta. Oh my god. Uite. Ia și pui și banca. Azi o să o omori. Nu vine să cred. Hai. Deci... Stai un pic, ce s-a auzit? Ce s-a auzit? Nu știu. Mă duc în locul secret. Nu este sigur. Știu eu unde o să te duc. Acolo accept. Ești pregătită? Da.
Ok. Unde ne ducem? O să te duc direct la poliție. Ok. Mi-e cam frică. Nu trebuie să-ți fie. Vei fi în siguranță. O să te duc unde am lucrat și eu când eram tânără, dar că acum am luat pensia și tot felul de chestii. Câți ani am? Am 50 și ceva de ani. Ok. Oare unde-i mama? Uite, o să stai în celula asta un pic și eu o să-ți aduc mămica. Ok. Mi-e frică să... Adică nu prea pot să respira prin astea, dar mi-e frică, mai bine stau așa. Ce? Ce? S-a închis? S-a închis? Mi-e frică. Stai calmă, totul este bine. Ok. Mi-e frică. Oare ce se întâmplă și cu mătușa? Nu pot. Nu pot fi Dragă, calmă. scoateți toate măștile alea stupide. Mama! Hai că acum mi le scot. Știi ceva? Mătușa ta a murit. A fost omorâtă chiar de colega mea. Și trebuie să mergi în toaletă, adică în canal. Nu o să te găsească acolo nimeni. Ok. Îți promit. Știu că este foarte scârbos. O să îți dau haine rupte ca să nu ți le strici pe astea. Ok. Deci va trebui să sari în toaletă și să pur și simplu să fugi. Bine, mama. Dar o să-ți dau niște haine rupte ca să nu le mustărești pe astea și când ajungi acasă o să poți să îți fac o baie foarte bine. Bine, mama. Stai că acum mă îmbrac cu hainele tale. Plânge. O mamă vrea doar să nu mai plângi sau să nu se întâmple ceva rău cu tine. Ok, Știu cel mai mama. bine ce o să se întâmple. Ok, mama. Aoleu, acum o să sar. Mi-e frică. Și... Să nu Bună, drăguță, ce cauți aici? Păi mama mi-a zis să vin aici pentru că o doamnă care e colega ei de muncă încă vrea mă răpi și am scăpat, dar vrea să mă răpească și vrea să mă omoare. Sora mea mai mare care lucrează aici Da, chiar ea. e super enervantă și m-a pus să stau foarte mult aici. Cred că nici nu o cunoști, mă rog. Da, o cunosc, e colega mamei mele. Bine, acum hai să plecăm de aici. Acum. Sau stai, nu, dacă te caută înseamnă că nu e bine. Eu voi pleca și da. Dar pe mine mă lași aici? Da, îmi pare rău, dar să... Uite, pe aici vom ieși și vom sări după aia în lac. Pot să vin și eu? Știu, dar tu nu știi să noți. Ba, știu. Măcar un colac. Ok. Bine, pune-ți un colac și... Ok, eu să-mi iau acum un îmi costum pun. de baie, adică... Bine, noi vom sări. Ok. Bine, acum teleportează... Ia! și... Gata, am ajuns. Și ce facem? M-am cam înnecat un pic. Bine. Acum
O să merg acasă. O să vii și tu la mine acasă. Casa asta e creată de mine. Ok. Să nu zici nimic rău despre ea, nu atât despre mine. Ok. Ce casă ți-e frumoasă. Aici e un pic de mult de... Aici e un pic de noroi, dar că să ne uscăm. Da. M-am schimbat. Imediat mă schimb și... Wow, da. Sunt foarte frumoase. Și... Da. Ok, acum e șansa mea să prind infractorul. Mâinile sus! Ha? Stai un pic, ce s-a întâmplat? Te-am prins că ai răpit-o pe fiica mea. Pune pe pauză. Și... Asta e buletinul. Și dacă nu știai, pot să zic adevărul. Ce? A fost o persoană care eu o cunosc de foarte mult timp. Și care e? Sora mea, geamănă. Ți-am zis de 20.000 de ori, niciodată nu m-ai ascultat. Ia-o! Pur și simplu. Eu sunt polițistă adevărată. Ai încredere. Totală. Ok. Dar ea locuiește la 33, da? Să nu uiți. Da. Adică 34, mă scuzi. Ok. Oleu, uite, asta e casa. Pauză. Dar parcă tu nu știi că de fapt e la... Oleu, să merg. Să-mi ascult mesajul vocal. Mamă! Ce vrei? Nu știai că am răpit o fată, dar că am descoperit că este fiica colegei mele. A fost uimitor. Dar n-am reușit să o distrug. Ești arestată! Oh, bună ziua! Ce vreți de la mine? N-am făcut nimic. Adică, pur și simplu, sora mea mi-a trimis un mesaj vocal. Na, am auzit totul. Am auzit totul, că era ușa deschisă, mă rog. Bine, uite telefonul să vezi. Parcă vedeai că e de la TBS, adică de la... Uite să-ți dau telefonul ca să vezi. Ia. Bine, uite. Aoleu. Ține-l. Ia să vedem. Da, chiar, stai la că parcă scrie DVS. Mai. Eu n-am făcut nimic. Sunteți arestat. Știu că scrie de la DVS, fiindcă eu am făcut-o. Ultimile mele cuvinte sunt: eu ți-am omorât fiica. Adică cealaltă care ți-ai pierdut-o. Cred că ții minte. Aoleu. Și cea nouă la fel am vrut. Fiindcă nu mă cunoști, uite-te la mine cu atenție. Profesora ta de poliție. Sora mai mare a colegii tale. Doamne ferește. M-am costumat în ea. Și eu de fapt am răpit-o, abia acum i-am dat drumul. Doamne ferește. Acum îți pun cătușele, îți pun cătușele și haide la închisoare. Mai întâi ar trebui să mergem la spital. Nu! Direct la închisoare. Deci aici să rămâi. Nu. Nu mai ai cale de scăpare. Ba mai am. Aha, chiar prin canal. Aia, ca să știm, deja s-a blocat de mine, că am știut tot. De unde? Ți-a zis cineva, dar cine? Mi-a zis sora ta. Acum, pa, pa! Și cu acesta a fost videoclipul nostru. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un subscribe. Vă rog și la mine, adică
și eu am un canal de YouTube, o să las un comentariu dacă fetișoara asta le activează. În alte videoclipuri n-am putut să le scriu fiindcă nu le-a activat. Și Da, dar eu nu pot să le activez, eu nu pot să le activez, mă, fătușco. În fine. Astea sunt de la YouTube. Ok, dar acolo arată activat și dezactivat. Nu, dar eu nu pot să fac. Să-ți trimit eu tutorial, dar poți să faci, de exemplu, ultima parte, trailerul pe shorts? Lasă. Și Deci, da. Like acolo și da, ultima parte sper că v-a plăcut. Da. Și ne revedem data Și n-am fost eu, de fapt, a fost complet o altă fată, deci, da. Lasă că... Să-mi trimit și mie clipul, da? Da, ți-l trimit în fine. Și nu închid apelul acum, nu-l închizi. Și chiar dacă am spus chestiile astea, o să postezi. Da, în fine. Deci ne revedem data viitoare.